Consilierul local PNL Constantin Ionescu a depus la prefectură o propunere de lege prin care pacienții care acuză afecțiuni nu foarte grave să se poată deplasa la spital cu taxiul, iar costul călătoriei să-i fie decontat de stat. Cetățeanul poate solicita transportul în sistem taxi, ajunge la spital, între timp șoferul taxi emite acel bon fiscal pentru care este obligat să-i deconteze pe baza bonului fiscal suma respectivă, cu scrisoarea medicală emisă de medicul care îl consultă la unitate de primire urgențe, pentru că nu pot să mă duc să solicit să-mi deconteze suma dacă mă duc până la spital că mi-e rău și mă doare capul și îmi trebuie un antinevralgic. Pe baza scrisorii medicale și cu bonul fiscal emis de lucrători de la taxe, să-l pot deconta la o instituție a statului. Inițiatorul consideră că în acest fel serviciul de ambulanță s-ar degreva și s-ar putea ocupa de cazurile cu adevărat grave. Automat degrevăm ambulanța să nu se deplaseze la pacienți care nu au nevoie de a transporta și aduce ambulanța cu tot echipajul medical, asistentă, doctor, până în zona unde este solicitată. Ajung mai repede pentru că scurtez drumul la jumătate, practic doar mă duc la unitatea de primire urgențe și nu aștept să vină salvarea. Consilierul local buzoian spune că propunerea sa a fost bine primită de serviciul medical de urgență. Toată lumea a rămas și încântată și surprinsă și pe bună dreptate crede că va fi folositoare și am și poziția medicilor cu care am discutat vis-a-vis de cadrul medical și de intervenția rapidă a ambulanței. Sigur, de la această idee și de la o dezbatere publică și analiza profundă a celor implicați și a cadrelor medicale și a sistemului financiar din România, se poate promova un proiect de lege care poate fi pus în aplicare. Inițiatorul proiectului spune că acest sistem este aplicat cu succes în mai multe state din Uniunea Europeană.